președintă, nu știu câți fermieri mai sunt. Eu sunt. Eu observ pe harta asta aici că amplasarea acestor posibile extracții se situează exact în zona de agricultură intensivă a țării. Exact. Vă pot spune și suprafața care va fi afectată. Deci, peste 6 milioane jumătate de hectare. Mai mult. Deci, eu, sincer, nu am fost la curent cu toate aceste informații și aveam niște rezerve. Acum, după părerea mea, e evident că nu pot să fiu nici foarte vehement atâta vreme cât... Ba, trebuie să fiți vehement. Pentru că nimeni nu vă plătește recolta și nu vă plătește dezastru. Dați-mi voie să îndemn și eu ideea și după aceea. Da. Deci nu pot să fiu foarte vehement atâta vreme cât, mă rog, la nivelul meu de pregătire, încă nu sunt lămurit cu exact gradul de periculozitate. Dar modul în care ați explicat dumneavoastră cu suprafețele necesare unor asemenea dezvoltări, asta înseamnă că aruncăm peste bord agricultura. Asta înseamnă că ceea ce a zis domnul prim-ministru și repetă de vreo lună de zile încoace că a câștigat pariul cu agricultura, s-ar putea ca ăsta să fie unul din obiectivele pariului său cu agricultura. Acum, după părerea mea, aici este vorba nu numai de o decizie politică, numai că la noi politica sau cei puși ca din punct de vedere politic să ia decizii sunt atât de aroganți încât consideră că ei sunt cei mai deștepți. Ceea ce nu este cazul, după părerea mea. Avem instituții academice în țara asta care nu sunt puse la lucru și pentru așa ceva. Eu aș fi de părere ca un studiu neapărat comandat la nivel guvernamental să atace foarte serios acesta și perspectiva care este prin această acțiune de amplasare a sondelor. Pentru că, așa cum văd eu aici, repet, viitorul agriculturii este sumbru. Și nu viitorul nostru, al meu, al dumneavoastră și nu știu de care avem niște ani. Probabil că viitorul generațiilor care urmează și pentru care noi suntem responsabili. De altfel, nu mă mai mir că, în general, politicile noastre în ultimii 25 de ani au fost irresponsabile, total irresponsabile, dacă mă refer numai la acest sector care se numește agricultura. Noi în 25 de ani... Absolut antinațională. De altfel, să povestea aici ce fac cei 3 milioane de oameni care, dacă ar fi cazul să vină încoace, dar, domnilor, cine i-a trimis acolo? Nu cumva lipsa locurilor de muncă prin distrugerea tuturor infrastructurilor care au fost în agricultură și care, sigur, eu nu zic că din punct de vedere reformal ar fi fost ideale. Ele puteau fi reformate și folosite în continuare pentru o agricultură temeinică. Iată că încă un ciocan, încă un baros vine să dea în capul agriculturii. Eu v-aș lăsa și cum să spun, încă o dată, nu credeți că acum sunt foarte vehement, trebuie să mă lămuresc foarte bine. Eu o să vă las o carte de vizită și dumneavoastră și cine vrea, vreau să țin legătura cu acest subiect. Vă salut. Da, e o propunere extrem de interesantă. Cred că ar trebui să o transmiteți Ministerului și să vă organizați, dumneavoastră, cei din domeniu, să solicitați Ministerului Agriculturii să facă un studiu de impact, practic, al transformării României într-un stat producător de energie. Ministerul Agriculturii, iertați-vă, nu are curaj. Ministerul Agriculturii nu are curaj. Eu știu lucrul acesta, dar trebuie să expunem. Deci trebuie să ne înțelegem de ce Franța a spus nu, de ce Germania a spus nu gazelor de șist, de ce spune Bulgaria nu gazelor de șist. Numai pentru că faptul că e frică că ne spun americanii și trebuie să terminăm, ori vrem, ori nu vrem, trebuie să cădem la pace că vreau americanii să facă gaze de șist la noi. De ce nu fac, repet, întrebarea în zonele lor cele mai bune? Nu. Haideți că dacă toți... Deci este un singur lucru. Haideți să facem apel la un singur lucru. Să ne dăm în mâna, toți românii, să ne dăm mâna, să-i ducem acasă pe cei care au plecat afară. Reprezintă o forță, reprezintă o putere. Altfel, dacă nu-i ducem acasă, rămânem tot mai puțini, tot mai slabi și ne dăvălesc
pe fiecare zi câte unul. Ca o paranteză, domnul Muscă, și Ministrul Agriculturii a fost invitat la dezbaterea asta, și Ministrul Economiei, domnul Niță, și Ministrul Energiei. Ministrul Agriculturii, iertați-mă, niciodată nu vine să-și depună scrisul și a plecat. Nu, dar a făcut datoria să invităm. Uitați care este răspunsul. Fug întotdeauna de răspundere, să știți. Fug întotdeauna de răspundere. Normal. Uitați-vă ce fac și cu PNDR-ul ăsta. Uitați-vă ce fac și cu PNDR-ul ăsta. Aici este o bătaie de joc. Deci au făcut ce au vrut din el, l-au trimis la Bruxelles. Ei au formulat, am înțeles astăzi, vreo 60 ceva de observații. Observații care le țin ei acolo, că sunt confidențiale. Nu știu de ce sunt confidențiale. Nu cumva au ceva de făcut ei fără să știm noi, fermierii? Deci de maniera asta se lucrează, din păcate. Și noi stăm... Eu aș vrea să vă mai spun o chestiune. Din păcate și, nu știu, spre nefericirea noastră, societatea civilă și organizații profesionale, patronale, sindicale și așa mai departe sunt formale. Și sunt formale pentru că nu se ține niciodată cont de părerile și atitudinea lor. Și vreau să vă dau un exemplu foarte clar. Acum vreo 2 ani de zile noi am organizat un meeting în București, unde s-au adunat vreo câteva mii de persoane, meeting de care se știa de o lună de zile și care fusese informații toate autorității, meeting în fața guvernului. Exact în aceeași zi, ministrul agriculturii a plecat nu știu pe ce chestii în Franța. Nimeni de la Ministerul Agriculturii n-a venit să stea de vorbă. Primul ministru era acolo în Palatul Victoria, nici măcar un consultant, n-a trimis de nicio culoare, în schimb a trimis o mulțime de jandarmi care au început cu bătaia pe noi. Deci asta este modul în care conlucrează din punct de vedere politic. Și atunci, după părerea mea, și îmi cer scuze că o spun aici. Unul din modurile. Da, pentru că cer omul scuze. astăzi au venit aici ca să nu spună nimic. Da, noi trebuie să luăm până la urma urmei, cum zicea și domnul Muscă, niște atitudini politice. Și sunt mai multe căi din acest punct de vedere, pentru că aici se află decizia la politic. Mulțumesc. 5 minute vreau să vă spun și eu. Ok, aș vrea să fac o precizare. Vreau să continuăm cu prezentările, pentru că avem aici niște specialiști. Să plec. Ok, am înțeles. 5 minute durează la mine. Ok, și o să rog să E vorba tot de comentariile guvern. pentru după, da? Să facem mai întâi prezentările. Mulțumesc foarte mult. Eugen Gincu este numele meu. Vroiam să vă spun că nu numai că gazele de șist nu sunt necesare, dar avem posibilitatea să le înlocuim din material regenerabil din România și să nu fracturăm niciodată în România. Nu avem nevoie de fracturare. Și de ce vă spun aceasta? Există, datorită revoluției tehnologice, un concept care gazeifică dublu gunoaiele menajere. Nu voi spune nicio firmă, nu vă spun care este conceptul. E vorba de o resursă energetică societală regenerabilă, care și definește totalitatea gunoaielor produse de societate, orășenești, industriale, agricole, substanțe periculoase biologic și care au valoare energetică și reproducere continuă. Procesul tehnologic presupune o sortare. Exact, deci toate etapele necesare din punct de vedere legal se respectă. O sortare de 10%, care înseamnă hârtie, piele, plastic, metal, apoi o dublă gazeificare, care înseamnă 1 MW de căldură și 1 MW de energie electrică sau gaz SIM din fiecare tonă de gunoi, un rezidu de 3-5%, instalația este blândă cu mediu, nu are coș și nu poluează nici aerul, nici apa, nici solul, nici subsolul. Practic 85% din gunoi se transformă în energie și de fapt în bani. Este o afacere pe care ei nu vor să o vadă pentru că vor să fractureze, să distrugă mediul și în același timp vor să aducă incineratoare din străinătate ca să ne impută și aerul. Deci ăsta, 25% din ce se arde într-un incinerator iese pe coș. Noi nu avem coș. Și ca să fie foarte clar, noi propunem ca această resursă societală să ducă la ANRE sau la NMR ca institut ale statului care să gestioneze. Este o bogăție fantastică. 7 milioane de tone pe an.
Ok, Mulțumesc. mulțumim de intervenție. Atât. Putem da o discutam. soluție la o astfel de problemă atâta timp cât noi nu știm care sunt chimicalele care rezultă dintr-o astfel de tehnologie. Nu există niciun chimical. Nu m-ați înțeles. La ce? Deci este vorba de prelucrarea unor deșeuri. Așa. Deșeurile acelea sunt toate deșeurile industriale. Orice. Gazeificare. Se gazeifică, asta înseamnă că se obține un gaz care are niște gudrane. O propuneți Partea a asta doua- ca soluție de energie alternativă Exact. sau ca soluție de Regenerabilă. depoluare în cazul în care se va pune la punct și se va aplica tehnologia de fracturare? Nu. Deci Nu avem n-are nevoie nicio de fracturare. legătură. Fracturarea e scoasă din discuție. Nici nu Ok. există. Nici nu există. Mulțumesc. Deja, cred că ar fi cazul să continuăm cu prezentările și aș vrea să-l invit pe domnul Țicleanu să ne facă o prezentare a impactului pe care le are mai ales asupra subsolului, dar bineînțeles și asupra solului, asupra aerului. Păi e mai bine pentru Să vedem dacă se aude. Deci este vorba de, nu este un punct de vedere al Institutului Geologic și nu sunt aici în calitate de director științific al Institutului, pentru că deocamdată este vorba de o lucrare de autor care a fost prezentată deja peste votare în Bulgaria în vara aceasta și care va continua. Este doar o schiță a unui punct de vedere cât mai temeinic din punct de vedere geologic privitor la metoda fracturării hidraulice și la consecințele care apar. După o prima analiză pe care am făcut-o, ne-am ales cu un punct de vedere pe care nu-l așteptam, și anume faptul că mai importante par să fie consecințele nu pe termen scurt, nu consecințele imediate, nu cele vizibile în zilele noastre, ci consecințe pe termen mediu și lung. Avem aici titlul lucrării și colectivul de autori. Slide-ul următor, dacă se poate. Am ales câteva cuvinte cheie, între care fluidul de fracturare reprezintă un punct foarte important. Urmează alte câteva noțiuni necesare. Avem doar în engleză deocamdată o trecere în revista capitolul importante ale lucrării, să trecem mai departe peste ele și mai departe. Și ne oprim un pic aici. O observație absolut fundamentală în toată această discuție este faptul că cea mai mare parte a fluidului de fracturare, cu toți aditivii toxici, rămâne în subteran după exploatare. Deci este punctul cel mai important în această discuție. Și ne punem problema în modul cel mai serios și fără niciun fel de părtinire privitor la ceea ce se întâmplă cu aceste fluide de fracturare toxice care rămân în subteranul zonei exploatate la adâncimi foarte diferite. Mergem mai departe. Iarăși un alt aspect care nu trebuie pierdut din vedere este faptul că în timpul, chiar și în timpul fazei de explorare, deci în timpul în care se sapă forajele de explorare, înainte de a începe etapa de exploatare, există posibilități de poluare a mediului prin intermediul fluidului de foraj de data asta, care conține și el o mulțime de substanțe nocive pentru mediu și care trebuie în acest context luat în serios și în vedere, nu trebuie pierdut în vedere. Și pierderile cele mai mari ale fluidului de foraj se petrec în momentul în care sondele străbat zone cu pietrișuri și cu nisipuri. Mergem mai departe. Nisipuri, la fel zone cu nisipuri. Astea sunt aforimente la toate. Și de asemenea, când sunt străbătute deasupra nivelului de interes, care poate să fie, de exemplu, aici, nivele cu calcare, care pot să aibă goluri foarte mari, să fie marcate de ceea ce se cheamă paleocars, și atunci pierderile de fluide de foraj și fluide de foraj de cazul ăsta pot să fie foarte mari. Există un exemplu foarte serios legat de un foraj orizontal care s-a făcut în zona Giurgiului, în care de ordinul a 27 de vagoane de fluid de
foraje au fost pierdute în golurile carstice de acolo. E un exemplu deja publicat. Și alte exemple din practică există destul de multe. La fel, zona de interes poate să fie aici, iar străbaterea unor grosimi mari de depozite calcaroase cu goluri ar putea să fie un pericol. Înainte de a trece la efectele pe termen lung, noi am luat în evidență și ceea ce deja se cunoaște, și anume efectele negative pe termen scurt, care sunt deja cunoscute și a fost foarte ușor să le obținem din ceea ce s-a publicat până în prezent, ceea ce se cunoaște până în prezent. Mergem mai departe. În primul rând, în această direcție, trebuie să ținem seama de faptul că odată cu punerea în circulația fluid de foraj, formarea acestui fluid, cu obținerea lui, are loc un proces de transformare a unor mari cantități de ape din ape potabile și ape industriale în ape contaminate, foarte, foarte nocive. Deci acest lucru nu poate fi niciun fel trecut cu vederea și este extrem de important. Apoi, în timpul fracturării, are loc o acțiune distructivă asupra mediului geologic prin acele, chiar prin procesul de fracturare hidraulică. Mergem mai departe. Ca urmare a acestor acțiuni, apar în subteran niște acvifere de tip antropic, deci create cu ocazia fracturării, de tip fisural, care sunt practic îmbibate cu aceste fluide toxice. Deci iarăși un lucru care este trecut cu vedere. Mai adăugăm apoi microseismele care au loc odată cu fracturarea, cu care sunt afectate mai ales nisipurile, calcarele și așa mai departe, goluri. Mergem mai departe. Deja este recunoscută în zonele de exploatare la nivel american poluarea cu metan a acviferelor, este un fenomen deja cunoscut. Mergem mai departe. Și aici iarăși avem o listă cu multe alte lucruri care pot fi aduse în discuție cu ocazia efectivă a acestui proces de fracturare. Iarăși un lucru care a scăpat tuturor comentariilor până la publicarea articolului nostru este faptul următor. Zonele care au fost exploatate pur și simplu sunt scoase din circuitul unor viitoare acțiuni de explorare și exploatare pentru alte substanțe minerale utile. Pentru că este foarte riscant ca să se sape alte sonde de exploatare și de explorare în aceste zone, pentru că putem avea surprize foarte mari, nu știm ce se va întâmpla cu... În niciun caz nu se pune până să se stabilizeze zonele cu acviferele antropice de care am amintit, iar deasupra lor deja există riscul ca acviferele să fie contaminate încet cu fluide de fracturare. Deci, practic, am scos fără să vrem din circulație aceste zone. Iarăși, un punct de vedere care este absolut necesar, trebuie să privim aceste acvifere antropice îmbibate de substanțe toxice ca pe potențiale surse de poluare în viitorul apropiat și îndepărtat. Deci, iar este un lucru peste care nu se poate trece sub nicio formă. Mergem mai departe. Pentru ceea ce se întâmplă în viitor, trebuie să avem în vedere că pare să fie inevitabilă o migrare a fluidelor de foraj din zonele în care se află cantonate în respectivele acvifere de tip fisural, de-a lungul sistemelor de falii care există în zonele respective și care nu pot fi cunoscute nici dacă s-ar face exploatare extraordinar de detaliată a zonei respective. Deci este un lucru de care ne putem teme în viitorul îndepărtat sau poate mai apropiat. Iarăși un lucru care este îngrijorător este acela că în timp îndelungat sau foarte îndelungat are loc o deteriorare a izolației de ciment a sondelor care au fost abandonate și în acest caz ne putem aștepta ca fluide de foraj să migreze la suprafața zonelor abandonate de exploatări de-a lungul coloanelor sondelor de foraj. Deci de-a lungul acestor zone de cimentare deteriorate. În acest sens, pentru timp îndelungați,
sau poate mai puțin îndelungați, ne putem aștepta la următoarele fenomene care ar putea să fie chiar inevitabile. Și anume, poluarea acviferelor de adâncime în primul rând, deci cele mai apropiate de acviferele antropice amintite. După aceea, se poate ajunge până la poluarea pânzelor freatice, deci cea mai de suprafață pânză cu apă plasată deasupra primului nivel impermeabil în subsolul zonelor avute în vedere. Și mai departe se poate ajunge la poluarea rețelei hidrografice, în slide-ul următor. Deci unele sectoare ale rețelelor hidrografice din zonele în care a avut loc exploatarea pot să fie cu timpul afectate de fenomene de poluare cu aceste fluide de fracturare ajunse la acest nivel. Mergem și mai departe. Iarăși niște aspecte care nu sunt deloc avute în vedere. Și anume, faptul că este posibil ca tremure puternice, pe care noi nici nu le putem imagina acum, deoarece în timpuri istorice nu am avut de-a face cu seisme ieșite din comun, se poate întâmpla ca la astfel de seisme foarte puternice să există o accelerare a procesului de migrare a fluidelor toxice către suprafață. Deci ne putem aștepta oricând la o asemenea consecință. Și noi am mai trecut în revistă alte cauze posibile legate de șocuri planetare probabile. Am avut în vedere mult mai multe lucruri care se pot discuta în mod obișnuit, celebrele evenimente Heinrich în geologie, puțin cunoscute de public larg, căderi de meteoriți și așa mai departe, un impact cu asteroid și eventual faze tectonice. Deci lucruri care pur și simplu au putea să accelereze extraordinar procesele de migrație a fluidelor toxice către suprafață și ar scoate din circulație zone foarte mari în acest caz. Am trecut în revistă repede acest tip de fenomene. Unul ne-ar aștepta chiar în zilele noastre, după calcule de timp făcute pe această schemă. Mergem mai departe. Ne putem gândi și la faze tectonice, care pot să aducă în timp record la suprafață nu numai fluide de orice natură, ci și roci plastice, cum s-a întâmplat cu, și avem aici exemplu cu sarea, care e cu albastru, care a devenit plastică și a ajuns să migreze la suprafață pe planele de faliere. Mergem mai departe. În acest sens, noi avem niște calcule în legătură cu repetare în timp a unor tipuri de faze tectonice și în acest sens, mergem mai departe, avem calcule, de exemplu, că peste 820 de milioane de ani ar putea să fie pe o anumită serie de timp, o anumită fază tectonică, care ar însemna un șoc extraordinar la nivel planetar. Și însă aceste socoteli sunt făcute pe datele pe care le avem. Dacă ele nu sunt corecte, ne putem aștepta într-un timp mult mai apropiat la un asemenea eveniment planetar, care ar fi chiar foarte destructiv. După părerea mea, la un asemenea șoc, aproape tot ce e construit de om la suprafața Pământului nu ar mai putea să reziste. În acest context, deci în această fază a discuției, a apărut un punct de vedere cu totul ieșit din comun. Noi l-am numit perspectiva Meredea și a fost publicat ca atare, în sensul că toate datele pe care le-a avut dânsul la dispoziție până în momentul respectiv l-a dus la concluzia că nu se explică cantitatea mare de gaze care apar acest tip de exploatări și că este posibil ca de fapt să aibă loc cu ocazia, aș zise, exploatării a gazelor de șist, niște reacții chimice în care practic substanța organică din șisturi care sunt vizate pentru exploatare și apa cu reactivii care sunt introduși în aceste șisturi să provoace reacții chimice. Și gazele care rezultă nu sunt gaze naturale cum sunt ele cunoscute clasic, metanul clasic, ci niște gaze care apar în urma unor reacții chimice. Și dânsul dezvoltă foarte serios acest punct de vedere, care trebuie, cel puțin în momentul de față, avut în vedere în mod foarte serios.
Mergem mai departe. Aici sunt detalii în legătură cu modul în care își imaginează că se petrec lucrurile, cu ceea ce rezultă în subteran din perspectiva dânsului. Mergem mai departe. Privitor la concluzii, în liniile cele mai mari, putem să spunem, fără să greșim prea mult, că această, așa zisă, exploatare a gazelor de șist este o activitate antropică agresivă asupra mediului geologic. Deci este o concluzie foarte importantă. Iar dacă privim din perspectiva terminologiei clasice, convenționale, legată de exploatarea gazelor și a petrolului, de data asta naturale, atunci o putem clasifica la regim tehnologic incorect. Deci acolo este locul ei, alături de alte 2-3 metode la fel de agresive. Mergem mai departe un pic. Aici am trecut din nou în registă toate efectele care sunt sigure legate de fracturarea hidraulică. Între astea am uitat să amintesc faptul că, iarăși trecut cu vedere, deloc luat în serios, este faptul că rocile aflate între depozitele vizate de exploatare și suprafața terenului sunt scoase din echilibrul lor dinamic în urma fracturărilor hidraulice și se ajunge la un alt echilibru dinamic care este mult mai precar decât cel care exista înainte de începerea fracturării hidraulice. Mergem mai departe. Care înseamnă ce, exact, pentru cei care nu știu geologie? Înseamnă că ne putem aștepta, de exemplu, unul din efecte, ne putem aștepta la o migrare mult mai rapidă a fluidului de foraj din zonele de exploatare, din statul exploatat, către suprafață, ca un exemplu. Altceva ce se poate întâmpla dacă este vorba de nivele groase de calcare cu goluri carstice, înseamnă prăbușiri serioase la nivelul calcelor respective și da. Deci o mulțime. La zone cu nisipuri iarăși surprize destul de diferite. Mai simplu, mă scuzați, mai simplu, o degradare aici sunt. Domnul profesor, ca să fii plastici, că sunteți foarte științific, mai simplu, degradare extrem de gravă a calității mediului și a apei. Asta este răspunsul la întrebare. Deci faptul că fluidele trec mai repede în stratul superior înseamnă că rămânem fără diversitate naturală, fără apă și fără tot ce avem nevoie ca să supraviețuim. Asta este cel mai grav care trebuie să înțelegem. Asta este, de fapt, durerea noastră. Continuați și vă rog, să mă scuzați că intervin. Iarăși, un punct de vedere care trebuie dezvoltat este faptul că dacă facem abstracție de toate aspectele economice care sunt avute în vedere și care ne sunt dezvoltate în mod excesiv, noi constatăm că, de fapt, toată activitatea de extragerea gazelor de șist reprezintă în fond o activitate sistematică de poluare a subsolului în zonele respective. Deci, de fapt, asta este. Deci cei care au în vedere asemenea tip de exploatare nu urmăresc asemenea obiective, în niciun caz. Dar rezultatul este ăsta. Practic, iarăși, lucru care nu poate fi negat. Deci nu vor să dezvolte în niciun caz o activitate sistematică de poluare a subsolului. Știu că lucrul ăsta se întâmplă, dar îl trec cu vederea. Da, mai departe. Acum, legat de ce se întâmplă la nivelul solului. Ultima fază de poluare care poate să existe în acest context este poluarea solului, care pleacă de la poluarea rețelei hidrografice și a acviferelor și mai ales a freaticului. Aici avem un exemplu care poate să fie de tip analog, în care, în raport cu zonele cu zăcăminte de sare de pe teritoriul țării, care sunt marcate cu afișuri orizontale sau cu culoarea verde, avem o zonă care este plasată în această arie, în partea de nord-est a câmpiei române, în care clorura de sodiu a ajuns un factor poluant, deci pe cale naturală. Fenomenul a fost bine scrutinat, el se numește poluare salină naturală, deși termenul este impropriu, deoarece poluarea trebuie să fie numai și numai de natură antropică. Rezultatul este că
în zonele în care clorat de sodiu este peste o anumită concentrație, se ajunge la așa numitele sărături, în care vegetația nu mai poate să crească, se rezistă doar un anumit tip de vegetație care se numește vegetație halofilă, foarte săracă în specii. În același timp sunt poluate și acviferele. Apa este sălcie, nu poate fi băută și nu poate fi folosită în multe scopuri. Este și zona cu lacuri sărate, care are și partea benefică dăm înapoi. Și de asemenea, cu apele de acolo nu se poate face irigație, pentru că se ajunge la alt fenomen care se cheamă salinizarea secundară a solului, iar a fost bine studiat. Apa de irigație trebuie să fie absolut curată. Dacă, plecând de la acest exemplu, izolăm zonele în care au avut loc, presupunem că au avut loc exploatări de acest tip și că rețeaua a fost poluată în final, ne putem imagina în timp foarte îndelungat că se poate ajunge la poluarea cu multipli poluanți de data asta, nu la o situație de tipul ăsta, și deci la o situație infinit mai gravă. Mai ales că poate să existe o ruptură între ceea ce s-a introdus ca cunoașterea chimismului, aditivelor care au fost folosiți, și situația foarte îndepărtată în care acești aditivi ar putea să apară la suprafață. Deci nici nu am ști de ce să ne ferim și în ce fel suntem atacați din punct de vedere chimic. Deci cam aceasta ar fi tematica abordată. Noi avem în vedere ca anumite capitole din acest studiu de autor din momentul de față să fie dezvoltat de așa natură încât fiecare capitol să ajungă cel puțin la nivelul acestei lucrări și eventual posibil ca să tipărim în maxim 2 ani o carte foarte argumentată în această direcție pe care v-am prezentat. Vă mulțumesc pentru prezență și